Salut, Codo! Bine ai venit! Ciao, ciao! Bine v-am găsit! Pentru cei care v-ați conectat acum, o să vă rog, dacă sunteți de acord cu înregistrarea acestui atelier, să-mi confirmați asta pe chat. E posibil să o încărcăm pe canalul nostru de YouTube, dar de obicei nu listăm înregistrările, le folosim în scop didactic și o să vă povestesc mai multe despre asta după ce începem. Dar mai întâi, Dragoș, aș vrea să preiei tu. O să iau microfonul pentru câteva minute doar. S-ar putea să mă auziți că vorbesc așa un pic înfundat. Sunt un pic gripat, cred că nu e COVID, ci gripă în sfârșit. Dar vă urez și eu bună seara tuturor, bine ați venit. Mă bucur să fiu aici alături de voi și noi aici avem două surse de participanți. Una este din anunțul făcut de Discul și ULBS și alta este din anunțul pe care noi l-am făcut cu comunitatea de Design Thinking România, pentru a sprijini efortul pe care și inițiativa pe care o are Raluca la Discul și ULBS, la ULBS cu Discul. Și aș vrea să vă rog să faceți un raise hand, cei care ați venit ca urmare a anunțului din comunitatea de Design Thinking. Să văd cât sunteți ca să pot să fac câteva... Ok, nu chiar atât de mulți, speram să fie mai mulți, dar uite că nu sunt chiar atât. Chiar atâția, chiar și pentru cei care sunt, poate o să vină și mai târziu, dar nu o să mai pot să le spun. Ce aș vrea să zic e următorul lucru, că în primul rând ne bucură că putem să sprijinim eforturile Discul de la ULBS și să ajutăm să crească și impactul lor, pentru că tot ecosistemul ăsta de design thinking din România e super important și ne pasă să-l facem mai mare și mai important. A apărut și Tudor, care e cofondatorul și partenerul meu la Design Thinking Society, care e o altă poveste din care nu are sens să intrăm acum. Dar ce voiam să spun este să mulțumesc celor care au venit prin comunitatea de Design Thinking. Eu nu sunt și noi nu suntem gazda evenimentului, este Raluca împreună cu echipa ei de voluntari de la Discul. Discul este gazda acestui eveniment. Sunt super bucuros că am putut să-i ajutăm să facem cât de cât cunoscut și vă urez, ce să spun, o experiență cât mai productivă, creativă și plăcută. Și cam atât. Raluca, te rog, preia legătura. Vă mulțumesc. Îi sperăm să ne vedem în continuare. Mulțumesc tare mult, Dragoș. În primul rând, pentru că m-ai sprijinit așa din scurt cu evenimentul ăsta. Noi la Discul îl plănuim deja de o lună, dar abia săptămâna trecută mi-a venit ideea că ar fi foarte mișto dacă și oameni din comunitatea Design Thinking România ar vrea să se alăture acestui obicei pe care noi sperăm să-l proiectăm în seara asta, dar pe care să-l și dezvoltăm împreună și poate, de ce nu, în 10 martie, când plănuim să avem următorul atelier pe anul acesta, să ne întâlnim din nou să vedem ce poate fi ajustat la acest obicei pe care l-am proiectat astăzi. O să vă mărturisesc că e deja al doilea prototip al atelierului. Primul a fost în 10 ianuarie cu o parte din voluntarii ULBS Discul. Și înainte să vă spun chiar doar două vorbe despre Discul, aș vrea să vă rog, dacă sunteți de acord cu înregistrarea acestui atelier, să confirmați asta pe chat, cei care v-ați alăturat mai târziu. Nu, e posibil să publicăm înregistrarea pe canalul nostru de YouTube, dar în general publicăm materialele nelistate în scopuri didactice. Noi avem și un program de mentorat la Discul pentru voluntarii noștri și încercăm să învățăm din fiecare experiență
astăzi o să fiu eu cobaiul. Mi-ar fi plăcut să țin atelierul unul dintre voluntari, dar având în vedere că eu am ieșit ieri din izolare, posibilitățile de a ne întâlni și de a ne organiza au fost reduse. Ok, acestea fiind spuse, aș vrea și să vă invit să vă porniți camerele cu încredere, pentru că deși înregistrăm atelierul, pe Google Meet apare în înregistrare doar fața celui care vorbește. Deci atâta timp cât nu vă porniți microfonul, dacă nu vreți să apăreți pe înregistrare, sunteți în siguranță. În schimb, eu m-aș bucura foarte mult să vă văd reacțiile, chiar dacă poate nu o să povestim atât de mult în seara asta, măcar să ne vedem. Cei care aveți posibilitatea, cei care nu vă simțiți obligați. Știu că va suna ciudat pentru oamenii din mediul de business, care sunt obișnuiți cu apeluri și întâlniri online, dar am constatat, fiind și eu studentă la rândul meu, anul trecut, în mai multe ateliere, că de foarte multe ori studenții nu își pornesc camera pentru că se simt mai confortabil cu camera oprită și asta nu e un semn neapărat că nu sunt prezenți și nu mă ascultă. O să vă rog însă, atunci când ecranul meu nu este share-uit, dacă vă jucați cu mouse-ul deasupra căsuței în care sunt eu, primul buton, o să vă apară 3 butoane și primul este fixarea imaginii. Dacă nu vi se fixează automat pe ecran imaginea mea, o să vă rog să o fixați voi, pentru că am mai avut un aha moment ieri, ascultând o prezentare online. Mi-am dat seama că mi-e mult mai greu să fiu conectată cu o persoană pe care doar o aud și nu o văd. Ăsta e motivul pentru care eu aș vrea să-mi țin camera pornită în seara asta și chiar dacă voi nu o porniți, aș aprecia dacă faceți contact cu privirea mea. Ok. Înainte să începem atelierul propriu-zis, mai avem timp 5-10 minute, vă rog să-mi spuneți voi de ce sunteți aici. Dacă puteți să scrieți pe chat, dar dacă vreți puteți și să vă activați microfonul și să vorbiți. Nu știu, uite, hai să spargem gheața. Spargem gheața, e mai simplu. Nu am mai fost până acum, în mare parte nu știu despre ce e vorba, dar sunt sigur că o să mă adaptez pe parcurs și sunt sigur că o să fie chestii interesante. Deci, asta e o idee, merg pe ideea că dacă ce nu știi te atrage mai mult. Super, interesant. Pentru noi, mulțumesc. Ok. O să spun și eu de ce sunt astăzi conectată. În primul rând pentru susținere de la distanță și în al doilea rând pentru că n-am apucat să citesc cartea Atomic Habits, dar aș vrea niște hinturi și cred că o să le prind în urma atelierului de astăzi și sunt nerăbdătoare să și văd oameni noi în atelier cu care posibil să socializez după. Super. Te rog, Codo. Eu trebuie să recunosc că pe mine m-ai convins atunci când mi-ai spus de eveniment și de carte. Și deși nu am citit cartea, am făcut tot posibilul să ascult un audiobook. Tot timpul când eram la volan ascultam câte un pic și am reușit să ascult toată cartea și o să mi-o cumpăr și în română, pentru că am ascultat în engleză și mi s-a părut fantastică. Și m-am bucurat acum când am văzut că e Dragoș și Tudor și eu am mai participat la evenimente cu ei și mă bucur mult. Și evenimentele care le faci și la care am mai participat mi-a plăcut. Super! Mulțumesc!
O să-mi scot puțin pinul ca să vă văd pe toți și să vă rog dacă puteți să ridicați mâna virtuală, cei care ați citit cartea sau ați ascultat-o, nu contează, ca să-mi fac o idee. Ok, destul de mulți. Mulțumesc, puteți să lăsați mâinile jos. Am spus că o să vă spun câteva... Mersi, Tudor. Am spus că o să vă spun câteva cuvinte despre ULBT Discul. Momentan nu este o școală de design thinking pentru cei care ați auzit de Stanford. Suntem un mic centru de design thinking și momentan cu un singur angajat, part-time, adică eu. Dar sperăm noi să fim o comunitate, în primul rând, dincolo de o școală cu angajați. Și pentru asta, din 2020 am început recrutările pentru voluntari și avem o echipă de aproximativ 10 voluntari. Nu sunt toți astăzi aici pentru că nu au putut fi prezenți, dar așa am ajuns la evenimentul de astăzi, pentru că foarte mulți sunt pasionați de citit. Ne-am gândit că pentru primul atelier ar fi foarte interesant să lansăm o provocare studenților, elevilor, oamenilor din comunitatea de design thinking. Dacă nu au citit încă cartea lui James Clear, Atomic Habits, să o citească. Și pentru că am și văzut ideea aceasta într-un atelier organizat de cei de la Stanford, mi-a plăcut mult cum au legat ideea de creat obiceiuri sănătoase de conceptul de creativitate și am conștientizat cât de mult ajută disciplina în procesul de antrenare a creativității. Și cumva din mixul ăsta s-a născut atelierul de astăzi. Nu era obligatoriu, era o provocare citirea cărții. Eu o să vă mărturisesc că mai întâi am participat la atelier și atelierul m-a făcut să vreau să citesc cartea. Așa că încă nu e târziu. Și o să vă rog să începem. O să pun din nou linkul de Jamboard. Știu că există instrumente mult mai user-friendly, cum e Miro sau Mural, dar pentru ceea ce vom face în seara asta, nu e nevoie de lucruri foarte complicate, așa că încercăm să ne ghidăm după sintagma Keep it simple and slow în seara asta, pentru că vă spuneam că mă recuperez după COVID și să știți că dacă mă mai bâlbâi sau ceva nu iese foarte bine în seara asta, e de la faptul că nu m-am pregătit, nu de la COVID. Glumesc. Îmi place să improvizez puțin. Dar dacă accesați Jamboard, nu știu dacă sunteți first-time users, o să distribui acum ecranul meu, deci puteți rămâne momentan în Meet, încă în Meet. Ok. Da. Acum ar trebui să... să vedeți ecranul. Jamboard nu e un whiteboard gol imens, ci e structurat cumva în pagini. Prima pagină este cea pe care ați văzut-o când ați intrat și dacă folosiți săgețile stânga-dreapta, trebuie să-mi aduc aminte pe care laptop am mouse-ul, săgețile stânga-dreapta, puteți să navigați printre pagini goale. Sper eu că nu vor rămâne goale tot timpul. Cum vreau să vă propun să lucrăm la atelier? În partea stângă a Jamboard-ului există acest meniu
dar foarte important din meniu este al patrulea buton de sus, cel care se numește notă fixă. Eu îl numesc cel cu bilețele. Dacă apăsați pe el și tastați ce v-a scris, Jamboard-ul va pune bilețelele la rând. În schimb, dacă închideți fereastra și puneți un post-it nou, o să-l pună mereu în colțul din stânga sus. Asta un pic de mini Jamboard training, doar ca să ne descurcăm pentru ceea ce urmează să facem. Și pur și simplu luați post-it-ul cu drag and drop ca să-l mutați de pe post-it-ul anterior. Studenții știu că am mai folosit instrumentul acesta, de aceea m-am gândit să fie ceva cât mai la îndemână. Sper că și ceilalți se vor adapta condițiilor. Și asta cu mutatul post-it-ului doar ca să ne asigurăm că nu rămân post-it-uri ascunse. Dar cei care nu preferați să scrieți, gândiți mai bine atunci când vă folosiți mâinile și nu neapărat tastați cuvinte. Dacă aveți la îndemână o foaie de hârtie sau un post-it, puteți folosi și o foaie, pentru că foarte fain, îmi place mai mult sticky Tudor, mulțumesc. Dacă aveți o foaie, o să fie foarte mult individual ceea ce facem acum și doar vom împărtăși, dacă ne dorim, exemple cu ceilalți participanți. Pentru că obiceiul, în primul rând, este despre noi și mai întâi trebuie să ne identificăm noi acele indicii și recompense despre care vorbește James Clear și despre care o să vă vorbesc și eu, pentru a putea începe și a dezvolta un obicei de a scrie idei sau orice obicei. Ok, am făcut o introducere cam lungă. Dacă v-ați jucat puțin cu Jamboard în pagina asta, o să mut puțin pe o nouă tablă albă și ce o să vă rog în următoarele 10 minute să încercați să scrieți, cei care vreți pe post-it-uri, cei care nu pe foaie, care sunt obiceiurile pe care le faceți zilnic, acum. Nu ce v-ați dori, lucruri pe care momentan le faceți în fiecare zi, preferabil chiar la aceeași oră, de genul mă spăl pe dinți, mă trezesc și mă spăl pe dinți. Sau scot câinele la 6 dimineața la plimbare. Sau dacă zilnic vă faceți cafeaua dimineața, e un moment bun acela. Obiceiuri sau momente repetitive ale zilei, dar preferabil v-am spus să fie la aceeași oră, dacă se poate. Eu o să opresc acum share screen-ul. Cei care doriți, vă puteți muta în Jamboard. Dacă vă e mai simplu, puteți să scrieți și în chat. Să știți că mă descurc destul de bine cu multitasking-ul. Și avantajul e că chat-ul va fi salvat și îl pot distribui ulterior, dacă vă doriți. Ok, chiar vreau să menționez și eu social media. Am văzut că a scris cineva asta. Scriu la raportul de doctorat. Ăsta e un obicei pe care mi l-aș dori și eu. Sunt curioasă, e în prima parte a zilei sau seara? În ambele. Mai ales acum pentru că e săptămâna de vacanță și urmează săptămâna de restanțe.
am zis să aloc tot timpul scrierii raportului. Dar ca un obicei mi-am propus de la începutul anului să scriu oricât, chiar dacă am o zi fără inspirație, și o propoziție până la urmă e mai mult decât nimic. Super. Exact despre asta e vorba. Cum spuneam mai devreme, disciplina. Și mulțumesc, Daria, pentru că mi-am adus aminte ceva foarte important. Ok, cred că am exagerat puțin cu 10 minute. Putem să ne oprim deocamdată. Dacă vă mai vin idei pe parcurs și dacă vrea unul dintre voluntari să mă ajute, pagina 3 îi putem pune un titlu, un text cu obiceiuri zilnice sau indicii zilnice, mai bine, haideți să-i spunem așa, indicii zilnice, și putem reveni oricând asupra ei. O să-mi share-uiesc însă ecranul din nou, pentru că nu v-am spus ceva foarte important. V-am întrebat care e DC-ul vostru, dar nu v-am spus care e DC-ul acestui atelier. Adică, ok, unii dintre voi poate sunteți curioși de ce ați vrea să vedeți cum am putea proiecta împreună un obicei, dar de ce ne ajută să proiectăm acest obicei de a scrie idei zilnic? Și este un studiu făcut de un cercetător din Statele Unite cu, mi se pare, în jur de 40 de companii cu potențial foarte mare de inovare. Și acest studiu căuta să descopere câte idei au generat angajații companiilor respective, astfel încât să ajungă la idei cu adevărat geniale sau inovatoare. Și surprinzător sau nu, rezultatul a fost aproximativ 4.000 de idei. Deci este cumva dovedit că pentru a ajunge la 1-2 idei geniale într-un an, e nevoie de aproximativ 4.000 de idei. 4.000 de idei într-un an, aproximativ 10 idei pe zi, dacă faceți calculul, aproximativ. Când ne gândim 10 idei pe zi, poate pentru unii dintre voi nu sună mult, dar când spunem că trebuie să fie 10 idei în fiecare zi, astfel încât să ajungem la 1-2 idei geniale într-un an, deja acesta e DC-ul acestui atelier și încercării noastre la ULBS Discul de a dezvolta un obicei de a scrie idei zilnic. Și pentru că noi am pornit, vă spuneam, în prototipul din ianuarie cu avânt și cu dorința de a scrie 10 idei zilnice și am văzut că e destul de greu, mi-am propus ca în acest atelier obiectivul să fie să proiectăm un obicei de a scrie o singură idee în fiecare zi. Una singură. Vi se pare complicat? Nu. Sau vi se pare realizabil? Foarte realizabil. Se poate. Ok. Nu vreau să facem o lecție de matematică acum, dar dacă asta ar fi orizontala axa timpului și verticala numărul de idei,
dacă ar fi să, nu știu, la sfârșitul anului sau peste câteva luni să desenăm un grafic, cum credeți că am sta? Cât de bine ne-am ține de obiceiul ăsta de a scrie o idee în fiecare zi? Cum ar arăta graficul? Și puteți să-mi arătați cu mâna sau să scrieți o formă în chat sau să vă porniți microfonul. Cum credeți că ar arăta graficul acesta după un an? Dacă am reușit să scriem câte o idee în fiecare zi. Sperăm că crescător, nu? Da, în creștere, mă gândeam. Și ce fel de creștere? Cineva a scris curbă, o creștere liniară. Progresivă. Teoretic, Așa lucru cu liniară. dacă ne-am ține de promisiunea asta de a scrie câte o idee în fiecare zi, ar trebui să arate ceva de genul. Adică în fiecare zi ar mai crește cu câte o idee. În schimb... Și atunci devine simbolul de la euro, nu e timp acolo în dreapta, nu? Da, și asta, da. Însă, în realitate, niciodată, după cum noi deja am demonstrat, da, în ianuarie când am încercat și am spus că 10 idei nu e mult, în primele zile ne-a și ieșit și apoi nu ne-a mai ieșit. Deci niciodată nu se întâmplă fix așa, da? Să scriem în fiecare zi negreșit câte o idee. Realitatea e ceva de genul cam așa. Adică la început ne ținem de obiectiv, scriem tot câte o idee, după care încet prindem avânt și vrem să scriem mai multe idei, începem să scriem mai multe idei, dar la un moment dat, și mă rog, eu nu am cele mai bune skill-uri acum de desenator, dar aici ar fi trebuit să fie un pic mai mică zona asta, se întâmplă ceva foarte urât, foarte, foarte urât. Noi ne imaginăm că ar fi trebuit să fim pe aici, pe undeva, adică să avem în fiecare zi tot mai multe idei. Cum, uite, deja din ziua asta am început să creștem și am vrea să creștem tot mai mult, să fim undeva pe aici. Și noi, de fapt, suntem abia aici. Adică, nu știu, pe la o idee jumate, 2 idei, poate 3. Dar nu suntem la 5, 10 sau unde se ducea linia aia dreaptă, crescătoare. Și atunci, când suntem în zilele astea, cei din Stanford, când am văzut ideea asta la ei, numeau zona asta hașurată de mine Valea Disperării. Dacă vreți, puteți să o numiți și altfel. Dar aici sunt zilele critice în care noi ne așteptăm să fim foarte bine, să scriem tot mai multe idei și, de fapt, așa, aproape că simțim că nu progresăm deloc. Exact. De aceea e foarte important ca noi, în atelierul de astăzi, să identificăm, să ne facem cât mai ușor jobul ăsta de a fi disciplinați. Și pornim în primul rând cu o idee din cartea lui James Clear, adică să fie ceva ușor ce ne propunem, da? Nu 10 idei din start cum am făcut noi, doar una. Să fie cât mai simplu. Dacă vedem că ne iese, poate creștem numărul ăsta. Al doilea lucru, ajută de multe ori, atunci când încerci să creezi un obicei nou, să legi de un obicei deja existent. Și nu doar să legi, adică când îți termini obiceiul zilnic, pe care îl faci negreșit, poate cam la aceeași oră, acela să fie declanșatorul pentru tine, să începi noul obicei pe care îți propui să ți-l formezi. Și dacă ne întoarcem acum la pagina cu obiceiurile, ciudat că, așa,
te mișcă mai încet puțin. De exemplu, dacă eu ascult muzică în fiecare dimineață când mă trezesc, nu știu, în timp ce mă spăl pe dinți, după ce ascult muzică și mă spăl pe dinți, scriu o idee. Nu contează acum unde o scriu, ce platformă o folosesc, cum o scriu, da? Asta poate să discutăm în 10 martie sau la sfârșitul atelierului. Dar atunci, acela e triggerul meu. Sfârșitul activității indiciu, da, cum am numit-o, să fie triggerul pentru declanșarea obiceiului pe care vreau să îl promovez. Asta e a doua șmecherie. Deci prima e să fie cât mai simplu, a doua să o leg de un obicei deja existent și a treia șmecherie ar fi să-mi ofer și o recompensă. Pentru că o să fiu mult mai motivată să fac un lucru nou dacă știu că mă așteaptă ceva bun imediat după ce termin acel lucru. Și atunci aș vrea să vă rog pe pagina 5, din nou, dacă vreți să folosiți Jamboard-ul, dacă nu pe foaie, să vă scrieți care ar fi recompensa. Să vă gândiți, nu știu, preferabil la ceva sănătos, nu neapărat nesănătos, da? Dacă vă place foarte mult să mâncați dulciuri, dar în același timp vă propuneți să mâncați mai sănătos, n-ar fi poate cea mai bună idee să vă recompensați că ați scris o idee cu o ciocolată, da? Pentru că o să atragă alte lucruri nedorite, adică după aceea o să vă simțiți prost, am zis că mănânc mai sănătos, dar să fie totuși recompensa, dacă nu guilty pleasure, ceva ce să vă motiveze. Să vă doriți. Nu știu, de exemplu, beau oricum 2 cafele pe zi, dar dacă eu asociez cafeaua cu, ziceți cuvântul, productivitate, atunci poate că beau a doua cafea abia după ce simt că am fost productivă și m-am ținut de obiceiul ăsta. Adică e ceva ce fac oricum, dar și îmi place, dar îl condiționez de acest nou obicei. Sau un student, dacă vreți să vă și găsiți un hobby așa înainte de pornirea, un student din Statele Unite își dorea să facă mai multă mișcare și era singurul lucru care îl relaxa era Netflix-ul. Așa că și-a programat cumva calculatorul să nu pornească decât după 10 minute de pedalat sau, nu știu, o anumită chestie constantă, efort fizic constant, energie mecanică produsă, care să îi genereze curent electric pentru pornirea Netflix-ului, mă rog, și a televizorului sau laptopului, ce-a fi. Dar ideea e, mi-am îndeplinit obiectivul sau am făcut în ziua respectivă obiceiul respectiv, atunci pot să primesc recompensa. Aș avea aici o curiozitate. Te rog, Raul. Poate n-am prins eu sau n-am înțeles, dar aici ce fel de idee? Adică, idei pot fi o grămezi, dar trebuie să fie spre un anume subiect, să fie parte din realitate, nu? Adică, sunt puțin confuz aici. Pentru mine cel mai bine a funcționat să mă gândesc la ceva ce fac deja și îmi place și doar să-l leg de acest obicei. Adică dacă eu știu că îmi place foarte mult să mă uit la Netflix, cum v-am dat exemplu mai devreme, nu mă uit la Netflix decât dacă adică pot să mă uit la Netflix dacă mi-am îndeplinit obiectivul pe ziua respectivă.
Sau beau 2 cafele pe zi, a doua cafea e plăcerea mea, în ziua în care n-am fost productivă și nu mi-am îndeplinit obiectivul, poate nu beau a doua cafea, dar dacă știu că mi îndeplinesc obiectivul, îmi dau voie să-mi ofer această recompensă de a bea și a doua cafea. Dacă încă nu aveți o chestie pe care vă doriți, nu știu, sau... Nu mă refer la recompensă, mă refer la ideea zilnică, o idee în legătură cu ce, spre exemplu, nu știu, aici. Ok, am înțeles acum. Pentru că vă spuneam că e nevoie de aproximativ 4.000 de idei până când să ajungi la 1-2 idei geniale într-un an. La început nu contează despre ce sunt ideile. Și vreau să vă mai arăt un grafic. O secundă. Aoleu, ce... De data asta aici sunt numărul de idei. Nu, scuze. Aici e tot timpul. Și aici tot numărul de idei. Așa. De obicei, nu știu dacă ați avut proiecte la facultate sau dacă ați fost într-o ședință de brainstorming la job, spunem, hai să ne gândim, acum ne punem mintea la contribuție împreună, să ne gândim la idei de proiecte sau idei pentru a atrage noi clienți. Și toată lumea e, wow, da, hai, ne punem la o masă sau la un whiteboard, scoatem post-it-urile, scriem idei și de cele mai multe ori ce se întâmplă? Nu știu, aveți experiența asta de a vă strânge să căutați idei pentru un proiect la facultate? Codo? De obicei se întâmplă în felul următor. La început nu prea zice nimeni nimic, după aia vine o idee și de la o idee vin alte idei. Ok, și vin alte idei și dezvoltă ideea aceea sau vin multe alte idei și găsiți soluția sau cum? Păi toate variantele. Vin de la ideea, pleacă și alte idei sau vin alte idei noi care de la alte idei noi pleacă alte idei noi. Și până se epuizează lumea și după aia se plictisește, nu mai zice nimeni nimic. Ok, la asta vreau să ajung cu plictiseala. Oricum, dacă se construiește pe prima idee, înseamnă că ești oricum într-un grup cu oameni care colaborează și construiesc unii pe ideile altora. Dar de foarte multe ori cineva e așa exact liniște, cineva spune o idee și apoi, nu știu, poate cel care se impune mai bine, e mai vocal, spune, știu, am ideea perfectă și gata, se oprește brainstorming-ul acolo, pentru că a apărut ideea perfectă și de fapt brainstorming-ul a fost, scriem 2-3 idei și din alea 2-3 alegem una și ăla e proiectul. Sau vine șeful și zice, eu vreau să fac așa. Nu mai facem niciun brainstorming, asta e soluția, treceți la muncă. Dar de fapt, sau dacă suntem în cazul lui Codo, se spun mai multe idei, ajungem în vârful ăsta, dar multe sunt normale, obișnuite și ajungem în faza de plictiseală. Uite, suntem tot aici, nimic excelent, hai să ne oprim că am ideea destul. Dar, de fapt, din nou, șmecheria este să nu ne oprim atunci când ne-am plictisit sau când ni se pare că nu mai avem idei, ci să continuăm, pentru că abia de aici încolo apar, și mă rog, scuzați scrisul oribil, abia după ce trecem de plictiseală și normalitate și de multe idei, ne
obișnuite, ajungem să avem inspirație pentru idei geniale. Deci așa și cu obiceiul nostru. Poate în primele zile o să scriem o idee doar de dragul de a ne îndeplini obiectivul, nu o să fie o idee genială. Dar exersând mușchii creativității, o să vedeți că la un moment dat o să vină idei tot mai trăznite. După ce trecem de zona asta de 2-3 idei, după care de multe idei obișnuite, la un moment dat, știți, e ca în jocul acela cu B de la București, ai 3 minute să scrii 30 de locuri, parcă, care încep cu B. Și toată lumea, când aude numele jocului, B de la București, scrie nume de orașe, după care se duce la nume de țări, după care se duce la țări din afară sau orașe din afară și la un moment dat, când aud că mai au câteva secunde și încă n-au completat toată lista, dar naiba, hai că e cu premiu, trebuie să scriu ceva și atunci încep și scrii bancă, bordel și tot felul de alte chestii care îți vin atunci pe moment în minte. Când îți lași mintea, după ce epuizezi toate variantele care îți sunt la îndemână, îți lași mintea să fie mai liberă și începi să te duci în afara zonei de confort, în funcție și de cât de multe duc cunoștințele generale, da? Unii poate știu să scrie 30 de nume de localități din start. O să mă întorc însă acum la fila cu recompense. Văd că cineva, uite, de exemplu, a scris meditație, ceea ce poate fi o recompensă faină, poate și relaxantă. Un smoothie. Dar aici, mare atenție, cum legați atunci să fie obiceiul așa, foarte important. Dacă vă setați ca recompensă smoothie-ul, nu faceți greșeala, mi-am bifat, nu știu, azi dimineață după ce m-am spălat pe dinți, mi-am bifat obiceiul pe ziua de azi, dar acum plec la serviciu și smoothie-ul fac de seară. Adică recompensa ar trebui să fie ceva ce să puteți face imediat după ce ați bifat obiceiul. Pentru că altfel deja nu se mai simte ca și cum ar fi o recompensă. Adică nu-și mai îndeplinește rolul acela de a te motiva atunci să scrii ideile, dacă tu îți oferi recompensa doar mai târziu. Asta ca recomandare. Poate la voi funcționează altfel. Ok. Am vorbit eu destul de mult și aș vrea să vă propun acum, o să vă scriu în chat, să încercați din indiciul scris pe pagina 3 să faceți așa cum am sugerat eu, să legați cele două, adică obiceiul zilnic, indiciul acela zilnic, să-l legați de obiceiul pe care noi încercăm să-l creăm și să formulați asta ca o frază, după modelul ăsta pe care îl scriu în chat, după ce, și vă rog introduceți indiciul, de exemplu, după ce mă spăl pe dinți, scriu o idee. Da, acum o să păstrăm până la sfârșitul atelierului acest obicei de a scrie o idee. Voi puteți folosi, bineînțeles, principiile pe care încercăm să le dezvoltăm aici și pentru a dezvolta alte obiceiuri, dacă vă doriți. Dar acum ne referim doar la acesta.
Cineva întreabă unde scriem. Puteți scrie pe pagina 7. Chiar am încercat să pun eu niște post-it-uri goale ca să fie mai ușor un pic de completat. Deci da click dreapta pe ele și edit. Și dacă v-ați identificat foarte ușor indiciul din pagina numărul 3, puteți să completați deja și a doua frază pe pagina următoare. După ce scriu o idee, puncte, care e recompensa? Îmi fac un smoothie. Ok, să văd. Am văzut că prima frază merge destul de simplu. E cineva care nu folosește Jamboard-ul ca să-mi fac așa o idee? Dacă puteți să ridicați mâna. Dacă cineva preferă să scrie pe foaie. Ok. Super. Doar ca să-mi fac o idee, cam după numărul de post-it-uri de pe Jamboard, câți dintre participanți au completat și câți încă ar mai avea de scris. Nu e nicio problemă. Mersi, Andreea. N-ai pentru ce? Pare că majoritatea ați completat prima frază și văd că mai apar idei. O să vă rog să completați pe pagina 8 și a doua frază din chat. Bineînțeles că în design thinking sau în design și în general v-aș recomanda eu ca nimic în viață să nu rămână bătut în piatră. Adică cele două fraze pe care le scrieți acum nu înseamnă că voi va trebui să scrieți ideile numai după ce ascultați muzică. Dacă pe parcurs vedeți că totuși indiciul ăsta nu e un trigger suficient de bun ca să vă facă să vă țineți de acest obicei, puteți să-l adaptați pe parcurs. Eu v-am spus câteva principii și dacă sunteți curioși să și citiți cartea, o să aflați și mai multe pentru a dezvolta obiceiuri și chiar poate de a scăpa de obiceiurile pe care considerați că ar fi mai bine să le înlăturați. Dar acum încercăm să punem bazele acestui exercițiu. Și, repet, dacă vedeți că astăzi nu ați avut inspirație și pe parcurs găsiți ceva mai bun, puteți înlocui oricând triggerul și recompensa.
Acum, mi-ar plăcea mult, pentru că v-am spus că voluntarii au trecut printr-un test al acestei a creării unui obicei, dacă ar putea împărtăși ei, nu știu, un obstacol sau ce li s-a părut ușor, ce li s-a părut foarte greu, de ce n-a funcționat. Asta ar fi super pentru că, haideți să fim sinceri, eu zic că n-a prea funcționat. E cineva care a reușit din 10 ianuarie să scrie 10 idei în fiecare zi până acum? Să zicem că eu. Bravo, Magda, super! Îmi pare rău că Meet-ul nu are funcția de aplauze, cum are și Zoom. Nu-i nevoie. Ok, și ce a funcționat la tine? Adică ce te-a făcut să reușești să scrii 10 idei în fiecare zi? Faptul că mi-am ales foarte bine indiciul și că mă loveam de treaba asta foarte des de-a lungul zilei și cumva de câte ori îmi aminteam, stăteam, mai scriam câte o idee și până la finalul zilei îmi îndeplineam cele 10 idei. Deci aveai un reminder constant. Da. Poți să ne spui și care e reminderul? Nu e obligatoriu, doar dacă vrei. Eu mi l-am pus la faptul că mutam cumva zona din spațiul la care mă observam sau făceam observații sau se schimba ceva și atunci, modificând niște date, îmi aminteam faptul că, dacă asta se întâmplă, înseamnă că ar trebui să fac o idee. Ok. Pot să vă dau și eu un exemplu. Dacă eu n-am reușit să mă țin de chestia cu 10 idei în fiecare zi și uite, dau acum o informație personală. Pentru că am pornit provocarea asta cu voluntarii, știam că o parte din ei scriu pe hârtie, nu electronic, și o parte ne-am propus să scriem electronic, cumva colaborativ. Și văzând că ei nu scriu idei, cumva m-am desumflat și eu pe parcurs și n-am mai scris nici eu. Dar în același timp, asta m-a și inspirat să mă gândesc cum am putea face acum atelierul să fie mai simplu. Și citind și cartea lui James Clear, unde spunea că trebuie să începi cu pași mici, nu cu chestii wow, direct. Dar ceva ce a funcționat pentru alt obicei, nu pentru cel de a scrie idei, eu aveam mereu o chestie, o listă mentală de task-uri zilnice pe care ar trebui să le facem noi prin casă, eu și soțul meu, și niciodată nu reușeam să avem așa o disciplină constantă de chestii mărunte, dar de genul dus gunoiul și așa mai departe. Și mi-am dat seama că dacă lucrurile sunt doar mentale, pe lângă faptul că necesită coordonare, dar cine urmărește dacă celălalt a făcut sau, nu știm cine ce a făcut, și ne-am hotărât să facem o listă fizică cu post-it-uri pe un perete alb din casă. Și de fiecare dată când făceam unul din task-urile alea enervante și mărunte, mutam post-it-ul din zona cu to-do în zona de realizat sau terminat. Și pentru mine am văzut că chestia asta, pe lângă faptul că am scăpat din stres mental, m-a ajutat, mă motiva. Când vedeam așa teancul acolo în zona de to-do, îl luam și îl mutam. Și făcând exercițiul ăsta de a-l muta, cumva am asociat obiceiul și de o acțiune fizică. Și cred că și asta ajută. Deci poate, uite, vă inspiră asta pentru recompensă cumva sau pentru indiciu. Nu știu, vrea cineva să spună o provocare, pentru că nu mă așteptam să avem și așa reușite, dar, nu știu, o provocare pe care ați întâmpinat-o din ianuarie și până acum, dintre voluntari. Sau dacă dintre participanți e cineva care a mai încercat în trecut să se țină de o
rutină, de un obicei și s-a încercat să-și creeze un obicei și nu a reușit. Puteți să ne spuneți de ce? Sau... Codo? Eu mi-am propus în ianuarie să sar în fiecare zi coarda 5 minute și m-am dus și mi-am luat o coardă de la Decathlon și a funcționat pentru câteva zile, dar după aia s-a făcut prea frig afară și n-am mai făcut-o și era foarte solicitat pentru mine că eu am și astm și apoi atunci nu prea. Dar mi-am dat seama că 2-3 minute pot, dar mai mult nu, adică trebuia să o iau mai încet. Deci foarte importantă chestia asta, că și eu am tendința să pornesc cu chestii wow și îmi vine câte o idee. De obicei eu nu duc lipsă de inspirație, problema e la implementare. Așa că am învățat că trebuie să am răbdare și în implementare și să-mi propun pași mai mici. Nu degeaba e vorba aia, știi, cu baby steps. Exact. Ok. Cred că în timpul ăsta toată lumea a scris pe board. Văd că nu mai apar bilețele noi. E cineva care vrea să își împărtășească cele două fraze? E obligatoriu? Da, așa ajut eu. Am scris acolo că o să scriu o idee cumva de fiecare dată când ajung la muncă, pentru că ajung destul de devreme și dimineața mi se pare că gândesc mult mai creativ, să zic, creierul mi s-a regenerat, să zic așa, și mi-e mai ok. Prima dată m-am gândit să scriu seara, dar dacă am zile lungi, poate chiar uit și dacă nu mi-e greu să mai generez ceva, că știu că seara deja nu mai procesez așa de bine. Și atunci m-am gândit că dimineața, exact după ce ajung, ar fi ok. Super. Și ai găsit și o recompensă sau încă nu? Da, cafeaua cu țigara. Aici mai rămân. Ok. Bun. Am spus că e preferabil să fie ceva sănătos, dar acum dacă... Na. Se va schimba. Acum trebuie să fie ceva ce mă atrage acum. Exact. Unul dintre voluntari în ianuarie a scris la recompensă: după ce scriu 10 idei, o să pun bani în pușculiță. Pentru că își propune să economisească mai mulți bani și nu se prea ține de chestia asta. E o idee foarte faină, dar, din nou, foarte mare grijă cum vă alegeți recompensa. Pentru că dacă, să zicem, într-o zi nu ai primit, era vorba despre, când primești restul la magazin, restul ăla măcar să-l pui deoparte, dar nu neapărat vorbim acum de milioane. Dar dacă într-o zi ești fără rest în buzunar, tu îți îndeplinești obiectivul, dar nu poți să-ți oferi și recompensa. Și atunci recompensa trebuie să fie ceva imediat. Ok. Vă mărturisesc că stăm destul de bine cu timpul. Eu gândisem exercițiul ăsta undeva la 40 de minute, dar am setat evenimentul pentru 2 ore, tocmai ca să ne încadrăm și cu introducerea și cu ultimul pas, adică să și începem cu ce ne-am propus. Să începem de azi, dar nu de mâine, nu de luni, să începem acum, chiar dacă poate unii dintre voi